Roșiile mele începuseră să se ofilească, frunzele se îngălbeneau, tulpinile slăbeau și sincer mă gândeam că le-am pierdut. Dar înainte să renunț, am încercat o soluție 100% naturală pe care o știam de la un grădinar bătrân și pe care o folosesc de câțiva ani. După doar câteva zile, plantele și-au revenit. Frunzele au redevenit verzi, roșiile au început să se dezvolte din nou sănătos. În clipul ăsta îți arăt exact ce am folosit, cum am preparat soluția și cum o aplic. Iată soluția bio care mi-a salvat roșiile. 3,5 grame de bicarbonat de potasiu, 1 litru de apă la temperatura camerei și opțional poți adăuga o picătură de săpun lichid natural doar pentru aderență mai bună pe frunze. Am amestecat bine, apoi am pulverizat frunzele pe ambele părți, dimineața de vreme când nu este soarele puternic. După doar câteva zile, roșiile au început să-și revină. Frunzele s-au întărit, petele s-au oprit, iar planta a început din nou să înflorească. De ce funcționează? Bicarbonatul de potasiu modifică ușor pH-ul suprafeței frunzelor, împiedicând dezvoltarea fungilor care provoacă făinare, pete albe, mana roșilor. Este un aliat natural împotriva bolilor, mai ales în perioadele umede din iulie și august. Cum se folosește? Aplicăm la fiecare 5-7 zile, în special după ploi sau când observi primele semne de boală. Nu aplica în plin soare sau în timpul zilelor caniculare. Dacă și roșiile tale trec printr-o perioadă grea, încearcă această soluție bio înainte să renunți. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like și să te abonezi la canalul nostru de YouTube și să urmărești pagina noastră de Facebook și TikTok. Vă mulțumesc!